pus-o în la încărcat. Nu mai fac numai 10 minute de filmare. Să vă arăt cum. Dăm un pic de zoom aici. Așa. Sau nu e bine pus. Dăm mai jos așa. Așa. Vai, tătă sud. Și nu pot să o pun pe cap. Bun. Am făcut cumpărăturile. Bă, n-am găsit pișteluță. Hai, da, ce ciudă. Așa că ne-am făcut planuri prea mari cu ele. Ce-ai mă dat? Dintre 37 de grade să fac. No, hai să mergem la firmă și am gătat pe ziua de astăzi, mă pun la masă, beri, alcoole și femei. Astea-s visurile. Cumpărale paste, parmigiano ce trebuie la femelă, la Fanta. Cred că am uitat să-mi iau ceva, niște chipsuri, niște ceva din astea de... Aia e. Are să fie. Ia că am stat o jumătate de oră. Bag gura ta! Când mă văd ăștia la firmă, aia. Deci efectul Mercedes ăsta să se vadă acum. Pardon. Prea rece apa, nu văd nimic acolo și ăștia vin ca disperați. Bine ți-ai lăsat coliba și tu acolo. Le fac un 24. La cât îți de disperați ăștia. E frumos, dar nu prea. Până nu se face asta, nu verde, nu mă produce. Ia cum vine asta cu Mercedes-ul pe lângă drum. Nici n-are nicio taină ea. Mult ține semaforul ăsta. Și putea să mă duc pe banda asta, dar... Da, că tu așa să faci, trebuie să întai, să ridică, nu mai poți sta. Ce stai cu mâna pe janfra? Ce-i? Nu-i nimic, mă, ce mai spărânt-o. Fă un om acolo, ceva. What the fuck?
Dă-te la gar să vedem, îmi deschide poarta. Fără să mă dau jos. Atât ați de așteptat aici. Hai, dai. Hai să vedem, să deschid. Număr până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nu mă bag în seamă nimeni. Vreau să mă laud, da? Să deschis fără să sun. Știu șmecheria asta. E încadrăm aici. Cam brânză. Că nu e numai la limită. Poate și la mai mare. La 9. Na. Aici îmi fac piacul.